în sfârșit ne vom uita la asta. Ne-ați și toate părțile, nu, na, știu, e HD mai ales. Da, îmi place așa tare. Așa-i. Să ne placă tare. Și să iei pauză. Oh my god. Ceva nu-i bine. Nu avem snacks-uri. Snacks-uri! Nu avem popcorn dulce. Hai, Sonic, plecăm după popcorn. What? Ce Nu vrem treaba asta. Îi puneam altceva. Nu vrem asta. Simita. Doctor GG Man. Snitam. Oh yeah. Doctor Sonic, ne putem întoarce. Asta sexy. Oh yeah. Ce ai făcut? Scuzați-mă, băieți, promit, nu mă voi face. Eggman, de ce ne-ai făcut asta? Vei plăti acum. De alții, am nevoie de o sfor să legăm. Ok. Îl mobilizăm doar. Am ceva mai rău pentru tine. Mobiliza. Am o pedeapsă pentru tine. Te gândești la ce mă gândesc și eu, Da, Sonic? și eu. Trebuie repede. Let's do this. E cel mai rău cântec din întreaga lume. E Justin Bieber, sorry. Baby. Oh, da. Aha. Nu, băieți, nu mi-ați face asta. Da, te-am face. Nu. Vai. Nu. Băieți, ajutați. Nu te ajutăm. Scuzați-mă, eu nu pot să pot. Nu. My God, ce porcărie asta, Justin Bieber. Ce asta? Oh my God, cu ce fac? Nu, pare cea mai rea. Nu. De ce? Eu nu mă... Oh, yes. Oh my God. Eu nu mai pot supraviețui. Cine? N-ai fost asta. Nu! De ce? Nu! Dacă vedeți asta, mereu vrem să vă distrug. Ce porcării! Oh my God! Nu pot să fac nimic, trebuie să sar. Goodbye, culoar. Nu! Oh my God, nu! Oh, ce ne-am Și cât durează cântecul ăsta? Tu glumești! 3 minute! Au trecut de pe 1 minut, parcă a trecut o oră deja. De ce? De ce Justin Bieber, tu existi? De ce lume? Spuneți-mi de ce Justin Bieber există. Oh my God, nu, eu urăsc Justin Bieber. Cât mai are baby. Nu-i baby. Avem popcorn. Avem popcorn sub pat. Nu avem popcorn, e sfârșitul lumii. Oh my God, nu. Vă rog, ajutați-mă. Oh my God, mă slăbește. Da, s-a oprit. Continuă. Slăbesc. Voi muri aici. Voi muri. Cel mai prostesc video. Deja voi muri eu.
Mai ai mult! Parcă a trecut o oră. Bei. Sărac. Nu. M-a luat magia lui. Nu, ajutor, ajutor. M-a luat magia lui. Ajutor. Nu mai pot suporta. Mai are mult? Cred că nu. Oh my god! Da, se termină! Mă bucur. Băieți? Nu pot supraviețui. Oh, god! În sfârșit am supraviețuit! Băieți! Băieți, am văzut cel mai stupid video din întreaga lume. De ce? Lumea crudă. Bye. Dați un like și un subscribe. Am ascultat asta. Nu-mi pot să-mi iască din cap. Doar pentru voi, fanilor. Doar pentru voi. Așa că puneți like și îmi place să vă citesc comentariile. Acum vreau să-mi inventez ceva ca să uit Justin Bieber și să-l distrug. The end.